Bună, prieteni, și bine ați venit la un nou videoclip și anume unul din seria Vlogmas. Așa este. Suntem din nou în perioada mea preferată a anului și este timpul să ne aprofundăm în atmosfera sărbătorilor de iarnă. După cum vedeți, am în spatele meu deja montat bradul artificial. Anii trecuți ați fost cu noi și am ales împreună brazi adevărați naturali, care sunt preferații noștri de altfel. Spun că anul acesta am optat pentru un brad artificial pentru că avem un copilaj de 1 an și în curând 4 luni și cred că este mai bine pentru o familie cu copii mici să aibă un brad artificial, pentru că din bradul natural cad acele destul de mult, mai ales dacă te atingi de el, și destul de multe, și cred că nu este prea practic când ai copil mic, de aceea am ales unul neadevărat și cred că nu o să fie cu nimic mai puțin magic Crăciunul acesta. Mica noastră ajutoare este și ea echipată corespunzător cu pijamale de Crăciun și este timpul să deschidem cutia cu decorațiuni. După cum vedeți, este și ea foarte bărbăreață, așa că o să mă acompanieze. Moș Crăciun! Urmează să vedem ce decorațiuni de Crăciun vom folosi, care și unde le vom pune. Alexandra nu le-a mai văzut până acum, așa că o să facă cunoștință cu ele. Și după aia o să decorăm bradul. Uite, mami, un gnom! Uitați-vă doar ce pijamaluță drăguță are. Văd că Alexandrei îi plac luminițele, care urmează să le punem primele în brad. Alexandra a îndrăgit totul, văd că vrea să le cuprindă pe toate. Da, mami. Înainte de a pune luminițele, trebuie să desfacem toate crenguțele, să aranjăm bradul ca să fie pufos. Nici măcar nu am scos tot ambalajul. O să văd dacă pot să scot asta. Așa. Bine, acum o să ne ocupăm de asta și revenim cu rezultatul. Gata, prieteni, am aranjat toate crenguțele și acum bradul se vede mult mai frumos și mai bogat și acum este pregătit să îi punem luminițele și va fi magic. Bună, prieteni! Este a doua zi și am venit până la poștă să ridicăm un pachet. Am semnat și s-a deschis cutiuța cu pachetul. Avem o comandă de la H&M pentru Alexandra, papucii de iarnă și alte chestiuțe. Puteam să le fi luat și de la magazin, dar online sunt mai multe oferte și mărimi disponibile. Acum mergem la cumpărături de Crăciun. Hai, mami, citește! Citește ce scrie acolo!
intrat acum și la CNA și este foarte drăguț, chiar și pentru maturi au pijamale și hăinuțe de Crăciun, nu doar pentru copii. Acum și urcăm sus la secțiunea de copii să vă arăt ce drăgălășenii. Pijama întreagă pentru maturi, nu doar pentru copii. Asta e prea groasă la noi în casă, e prea cald să port așa ceva. Mi-a plăcut căciula asta. Nu știu, cred că îmi stă bine. Aș putea să o iau. Și raiul meu. Doamne, uitați-vă doar ce drăgălășenii. Oh, ăștia îmi plac foarte mult, cred că o să iau. Și pulovărașul ăsta, ce fain e. Apoi ce-i prin casă. Priviți ce pijamale adorabile de Crăciun. Din păcate, Alexandra acum e mare și nu prea îi merg din astea cu piciorușe. Dar asta pare a fi, da, potrivită, nu are piciorușe și chiar e foarte drăgălașă. Ah, danke! Danke! High five. Bye bye. Ador, uitați-vă doar ce frumoase. De fapt, avem așa câini acasă cu moș și cu vulpe, tot de aici le-am luat. Cred că au și cu babă de zăpadă și pinguini. Mega drăguț. Niște cadouri superbe de Moș Nicolae. A venit și timpul să vă arăt ce cumpărături am făcut astăzi și zic să începem cu această pungă care este chiar aici lângă mine. Cred că lucrul meu preferat pe care l-am cumpărat este această pernuță în formă de brăduț. Este adorabilă și, ups, a căzut o pungă, este adorabilă și foarte moale și pur și simplu m-am îndrăgostit. Erau unele cu căsuțe, cu Moș Crăciun, dar asta este perfectă și se va potrivi cu paleta de culori, nu știu, cu decorul, adică sper să se potrivească. Uitați-vă doar ce drăgălășenie este această farfurioară cu Moș Crăciun în formă de săculețul cu daruri. Această farfurioară, apropo, a ales-o soțul meu, el a găsit-o și nu v-am spus, perna este de la Pepco, farfuria aceasta este de la TK Maxx și este pur și simplu adorabilă. Următorul lucru este această iesle drăguță pe care mi-o doream de mult, îmi doream să cumpăr o iesle de decor, îmi doresc de fapt să fie una mai mare, însă nu am găsit-o pe cea perfectă și între timp merge și asta. Îmi place foarte mult că este foarte simplă și frumoasă și ne amintește că Crăciunul nu este doar despre Moș Crăciun și brazi și luminițe, dar este despre nașterea Domnului și noi în casă încercăm să nu uităm asta. Haideți să vă arăt și vârful nostru de brad pe care trebuie să-l cumpărăm. De fapt, haideți să ne uităm împreună cum arată. Mă gândeam că o să luăm unul albastru, dar nu am găsit decât argintiu, care este de fel și el foarte drăguț. Și văd că scrie că este din sticlă adevărată, așa că ar trebui să fim atenți să nu scăpăm să se spargă. Oh, ce frumos! E foarte frumos! Cred că o să se vadă superb. Nu știu dacă ajung să-l pun singură, o să-l rog pe Mihai. Și da, așa este vârful. Dați să-l pun aici între timp la loc sigur. Am luat și așa două hârtii de împachetat. Una deja am desfăcut-o pentru că am împachetat un cadou, asta încă nu. Sunt în paleta de culori a bradului și cred că se vor potrivi, nu știu, eu mă gândesc ca și darurile de sub brad să se potrivească cu el și cu decorul din casă. Nu știu dacă este atât de important, dar mie îmi plac astfel de detalii. Dacă tot suntem la tema cadourilor, am luat așa stickere, mai era o pagină, dar deja v-am spus, am făcut cadouri. Acestea sunt pentru a le încleia pe cadouri și se scrie de la cine pentru cine sunt.
Mi s-au părut foarte drăguțe. Asta este noua mea cană de Crăciun. Am o mică tradiție și anume aceea de a-mi cumpăra în fiecare an câte o cănuță de Crăciun să beau ceaiul meu preferat din ea. Și asta mi-a plăcut foarte mult, nu știu, este foarte simplă, dar mi-a plăcut. Îmi plac lucrurile clasice de Crăciun. Și dacă tot vorbim despre ceai, advent calendar de ceai, știți că și anul trecut am ales unul și mi-a plăcut mult ideea ca în fiecare zi să gust un ceai nou, să fie un ceai festiv. N-am stat foarte mult pe gânduri, asta la fel am găsit la TK Maxx și am cam uitat să vă zic care și de pe unde sunt. Cana la fel de la TK Maxx, în fine, de peste tot am cumpărat, unde am văzut și mi-a plăcut, de acolo am și luat. Desigur că mi-am luat și unul cu ciocolată. Anul acesta am ales unul de la Kinder. Și de fapt mai am unul care l-am pus și pe Instastory, cred că ați văzut. Ăla l-am folosit în noiembrie pentru că l-am cumpărat la începutul lunii și Mihai a zis că de ce să aștepți o lună? Folosește-l peste o lună și îți mai iei altul și așa și-am făcut. Așa că este al doilea advent calendar al meu cu ciocolate. Cu ciocolatele Kinder nu poți să dai în bară, sunt sigură că or să fie gustoase. Și ultimul lucru din această pungă este această farfurioară adorabilă în formă de brăduț, în care la fel cred că or să se vadă minunat niște biscuiți de Crăciun pe care, apropo, o să-i facem împreună cu voi. Și această căciuliță pe care v-am arătat-o în magazin, cum îmi stă, simplă, dar mi-a plăcut. Și acum să trecem la partea mea preferată. Avem aici o sacoșă plină de hăinuțe de Crăciun pentru Alexandra. Și haideți să vedem. Începem cu această pijama adorabilă de la H&M. Este foarte faină și frumoasă. Culori clasice, design clasic. Este perfectă. Acești papucei adorabili. De fapt, ei erau un comandat de pe H&M care am fost împreună la poștă și am luat-o, pentru că în magazin nu era mărimea și mi-a plăcut foarte mult, așa că am comandat online. Sunt foarte călduți și îmi place mult că se încalță foarte ușor. Și, de fapt, i-am mai luat pijamale, pantaloni, hăinuțe, nu doar de Crăciun, însă cred că o să fie un pic plictisitor dacă am să vi le arăt pe toate, așa că vă arăt doar cele care sunt cu tematică de Crăciun. Aici sunt două pijamăluțe de la Chickpea. Astea le-am găsit la TK Maxx și sunt un pic boțite, dar sunt foarte drăguțe și, nu știu, sunt subțiri, merg în săculețul de somn, sunt simple și drăguțe. Acest pulovăraș de la C&A, foarte drăguț, mi-a plăcut mult din prima când l-am văzut la magazin. Este totodată parcă simplu, dar, nu știu, este și foarte atmosferic. Așa, niște pantaloni care să meargă cu toate pulovărașele de Crăciun. Așa arată. Simpli, dar îmi place că sunt de tip croșetați. Așa, o superbitate de rochie, deci căutam o rochiță de Crăciun, pentru că pijamale, hăinuțe, pulovărașe, da, dar trebuie o rochiță pentru fetiță și asta este cea la care m-am oprit. Am găsit-o la TK Maxx. Nu mi-au plăcut cele din magazin pentru că, nu știu, ori erau prea simple, ori prea pompoase și mi-a plăcut mult asta cu vâsc, cred că așa se cheamă, și la aici și pe maletuță. O rochiță superbă, sper să nu-i fie mare. Desigur că acești ciorăpei mega drăguți și ceea ce îmi place la ei este că au așa elastic din ăsta pe talpă să nu se alunece. Acum că s-a învățat să meargă, tragem atenția și la astfel de detalii. Ultimele două lucruri pe care le-am cumpărat sunt aceste două pulovărașe identice pentru Alexandra și pentru mine, ca să ne facem poze adorabile de Crăciun. Așteptați poze cu mine și cu Alexandra cu pulovărașe identice. Bine, dragilor, acesta a fost mini-haul-ul, dacă pot să-i spun așa. Mie mi-a adus enormă plăcere să cumpăr aceste lucruri și să vi le arăt și vouă. Sper că v-a plăcut și ne vedem în curând când vom face biscuiți de Crăciun. What I'm starting to hear, the whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents. Everyone I know deserves a little bit of love. Every face I've seen through the year. Now's the time to see the good and try
compromise our cheer. Oh, Christmas, the ground is fashionably green, but I imagine a scene with snowy sleigh rides. Oh, Christmas, let's take our kindness inside and test it out for a ride and love each other.